Da. Joacă Rechi. Bă, da, aceeași centrare. Hai, Juliane! Hai, mă, Juzi! Mă, te prinde pregătit. Ăsta e. Nu. Da, mă, nu vrea să mai dea. Să-ți dea interviu, că mă, capitan, dă interviu. Bă, nu mă, că veneam ca ăla, ca micul Coraul, și Araui. Pe cine dai să vorbesc eu? Are ce de la Rusesc? Pe cine dai să vorbesc eu? Pe Munteanu. Nu, Stanciu nu vorbește. Hei, Lauri! Încă o dată centrare! Mai repede! Gabi! Haide! Haide, uite! Nu-ți dădea gol! Prinde aici, uite! Eu dau! Hai, bă, uite-te! Hai, că dau! Bine, Lauri, bine dublat! Hai, Edi, aceea! Bună pasă! Șut! Hai, Edi! Centrare bună! Băi, haideți mă că v-ați rupt, băi! Hai, mă, Cristi, direct, bă! Edi, până la sus, aici, Edi! Uite, Stanciu! Iau, ce mă rog? Păi ceva, Stanciului. Ia, fă ceva, Edi, că se filmează, Edi! A, de-aia ai făcut, mă, Stanciu, pe film, mă? Da, nu a făcut ce trebuia, ia să facă și el. Vezi de la conducător pleacă totul. Aoleu! Coboară, Edi! Băi, la noi ce suporteri avem noi aici, mă, încurajează echipa adversă? Ia uite. Ne dă ceea ce Franjoane. La noi suporterii încurajează echipa adversă. Dacă vă spune că nu... Ai văzut că îți descurci. Nu i-a arătat doar lângă 10 minute observatorul, nu? Cum n-ai văzut la minutul 80?